Hei, neața, atunci bine v-am regăsit de data aceasta. Vom filma Clash of Clans. Este primul episod, după cum vedeți, am TH6 și mai am niște chestii pe aici. După cum vedeți, mi se upgradează canonul la level 7. Mai durează aproape 7 ore și pe la 8, suntem în jur de 8. Și e destul de șmecher jocul, de ce să nu filmez? Ok, nu avem, din păcate nu mai avem. Stai puțin, hai să dăm cancel. Și să mai dăm să mai colectez niște junkuri. Dacă este. Pentru că toate astea le am level 6. Vreau să-l fac full level 6 și pe ăsta level 6. Ok, nu mai bine. Așa. Să le fac level 6. Ok, am dat upgrade la ăsta, să facă level 5, după să facă level 6. Apoi vom da pe ăsta level 6. Deci, nimica nu vreau să scape și aici să vă arăt trupele care voi ataca astăzi. Sau, să zicem, în primul episod. Deci, am primul la request un healer. Și wow. Și hai să vă arăt. Deci, 10 giants de level 2, 12 wizard de level 2, un bomber de level 2 și 20 de arcași de level 2. De level 2. Ok. Păi, după aia, cred că îmi voi da upgrade pe ăsta ca să-mi fac gianții level 3 și mai atac cu un lightning poison, lightning și mai cu lightning spill. Eu zic poison, dar nu știu de ce. Păi, hai până atunci să atacăm. Ok, acum după ce am aflat să-mi dăm numai de ăștia pro și nu știu dacă să atac sau nu. Trebuie să le distrug air defense-urile pentru că dacă nu le distrug îmi vor distruge și mie healer-ul la rândul ăsta și noi pot să-mi fac trupele. Și dacă îmi distruge healer-ul, s-a dus totul. De fapt, nu chiar. Mă ajută healer-ul destul de mult. Dar și trupele mele sunt bune, adică totuși. Am chiar și de praf. Da, am primit minion și arcași de level 3. Minionii îți dar baracele de blochez la asta la level 7. Haideți, la atacăm, băieți. La mai nu decât asta nu găsești. Și kill them, ok. Hai să ăla de spill. Ok, uite. Încă ne-am luat astea. Deci nu voi fi nu gata. Le la ăsta viață și le dau la giants, care săracii să fie de rup. Excellent. Wow! O să distrugă healer-ul. Dar încă un mortar, un wizard și un cannon. Nu prea multe chestii. Uite tipii, hai că știu. Atacați pe ăsta. Nu se sincronizare, spun la sincronizare, știi? Și bine sincronizat aș fi zis și eu. Mic, nu, retardați. Ia luăm așa să-l tip pe ăsta. Punctul cel mai slab. Ok, păi. La 15 trofee și am câștigat și noi trofee. Că avem 1129. E bine sau? Colectăm de astea și după ce se va face asta, voi da upgrade și la canon sau nu. Facem altă chestie. Dăm direct de astăzi, deci mâine, fix
la aceeași oră se va face ăsta și e numai bine. Și vom da și la asta după. Deci după ce se face mâine, vom da la asta să se facă astăzi pe la ora 8 și ceva. Chiar să strângem și vă voi arăta în War. Dacă știți, mai de mult aveam un canal Master Chicken. Și pe ăla eram plan de prieteni, nu știu ce. Ei bine, am ieșit din el pentru că era prea prost. Am mărit, nu sunt chiar așa, n-am mai de... Shit. Nu mai sunt chiar așa noob. Lasă telefonul. Ok, intră cineva, din păcate, îmi pare rău că s-a auzit, trebuie să fie rapid, așa că hai să vă arăt cum arată cel mai bun de pe clan. Cel mai bun de pe clan. Nu este liderul, dar e destul de bun. Adică e, cred, cel mai bun cât are. Ăsta și-l face level 4, spilul. E bun tipul. Are tehnologie și destul de bun. Hai să vă arăt și clanul vechi. Pentru cei care se uitau mai mult la mine. Dacă vreți, de fapt, stai. Nu mai sunt locuri, din păcate. Sunt 50 din 50, îmi pare rău, nu mai puteți să intrați. Și prost, babra. Pe lider. Cât de prost e. Wow! Ce șmecheria de pro! Ok. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să lăsați like, share și subscribe. Pa, pa!